V-ați confruntat vreodată cu provocarea de a schimba orientarea unei singure pagini într-un document Word și a simțit că acest proces poate fi uneori mai complicat decât ar trebui? Ei bine, nu sunteți singuri. Când lucrăm cu documente care includ tabele, grafice sau diagrame, orientarea paginilor în același mod nu este întotdeauna cea mai eficientă alegere. Uniformitatea orientării paginilor poate duce la pierderea calității mesajului, mai ales când informația variază în complexitate. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la Cafeaua de astăzi explorăm împreună modalitățile prin care putem schimba orientarea paginilor în mod diferit într-un document Word, pentru a evidenția eficient informația. Dacă ați simțit vreodată frustrare atunci când o pagină rebelă refuză să se alinieze și formatarea devine o luptă, atunci, la Cafeaua de Digitalizare de astăzi, veți descoperi două modalități simple și eficiente de a rezolva această dilemă digitală fără a vă pierde în setările complexe ale paginilor. Așadar, haideți să rezolvăm împreună această dilemă digitală. Suntem în documentul din aplicația Microsoft Word, iar situația este clară. Vrem să modificăm orientarea paginii 3 în care se află diagrama pentru a fi informat peisaj. Pentru a face acest lucru vom accesa fila Aspect, Layout, în partea de sus a ferestrei și vom naviga în categoria Configurare pagină, Page Setup, unde găsim opțiunea Orientare. Schimbăm orientarea la peisaj, Landscape. Însă observăm că această modificare afectează toate paginile din document. Anulăm operația sau ne întoarcem la orientare și alegem Portret, pentru că vrem să schimbăm doar pagina 3. Pentru a corecta acest aspect, va trebui să selectăm mai întâi conținutul acestei pagini. Apoi navigăm la fila Aspect, Layout, în categoria Configurare pagină, Page Setup, unde găsim o iconiță pentru opțiuni avansate în colțul din dreapta jos al categoriei. Făcând click pe aceasta, deschidem caseta de dialog Page Setup. Aici putem selecta orientarea peisaj, Landscape, și setarea cea mai importantă este modul de aplicare, Apply to. Deschidem lista ascunsă pentru modul de aplicare și optăm să aplicăm această schimbare doar la textul selectat, Selected Text. Apoi click pe butonul OK pentru a confirma setările. Rezultatul? A treia pagină din document a devenit acum un landscape, exact așa cum ne doream. Procedăm la fel și cu graficul pe care îl avem în document. Selectăm din pagina cu graficul doar informația pe care vrem să o orientăm diferit în pagină. Deschidem caseta de dialog Configurare pagină, Page Setup, schimbăm orientarea Landscape, alegem modul de aplicare, Apply to, pe textul selectat, Selected Text, și click pe OK pentru a confirma setările. Putem reveni la orientarea portret folosind aceeași metodă. Aceeași tehnică poate fi folosită pentru a schimba orientarea unui număr mai mare de pagini. A doua metodă de orientare diferită a paginilor se referă la paginile succesive de la finalul documentului. Navigăm spre sfârșitul documentului și, de exemplu, vrem să schimbăm orientarea ultimelor 3 pagini astfel încât să fie în format peisaj, Landscape. Plasăm cursorul la începutul primei pagini ce urmează să fie orientată diferit. Accesăm fila Aspect, Layout. Apoi deschidem opțiunile de configurare a paginii, Page Setup. Selectăm orientarea peisaj, Landscape și în caseta de dialog alegem să aplicăm această schimbare, Apply to, de la acest punct înainte, This point forward.
OK pentru a confirma setările. După confirmare, observăm că toate cele 3 pagini s-au adaptat la orientarea orizontală, landscape. Ca și în exemplu anterior, putem reveni la orientarea portret folosind aceeași metodă. Pentru a asigura un document cât mai clar și coerent, este important să adaptăm orientarea paginilor în funcție de tipul de conținut pe care îl include un document. La cafeaua de digitalizare de astăzi am văzut cum o formatare aparent nesemnificativă adaugă mai mult sens și claritate informației din document. Ca și în viață, detaliile simple oferă mai mult sens și claritate imaginii de ansamblu. Vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Cloud Academy pentru a rezolva împreună și alte dileme digitale. Și ne vedem la următoarea cafea de digitalizare.